Când am decis să facem reparații în apartament, din start am apelat la RVG Construct, pentru că mi-a fost recomandat compania de către designerul cu care am lucrat. Lucrările au fost efectuate în termeni stabiliți, echipa este foarte profesionistă și suntem foarte mulțumiți de lucrul efectuat. În caz că vom avea nevoie, cu siguranță vom apela din nou.